Fii foarte atent pe 15 aprilie. Se va întâmpla ceva, ascultă atent și nu sări peste acest video, pentru că universul a dorit ca tu să-l privești acest video înainte de 15 aprilie. De aia ai avut dureri de burtă ultima perioadă de timp, insomnie și stres. Ți-am trimis mai multe semne, dar le-ai ignorat pe toate. Ultima șansă e acum. Acest video nu-l ignora, pentru că ți se vor întâmpla două lucruri, unul bun și unul rău. Ăla bun este că vei avea mulți bani în contul tău în curând, pentru ca acest lucru să devie real. Apasă pe plusul de pe poza mea. Și este important să apeși pe inimioară, pentru că vei primi iubire înapoi de la cineva care te place în secret. Al doilea lucru pe care vreau ca tu să-l afli este că o persoană are foarte mare ciudă pe tine și multă ură. Și chestia asta este doar că tu o duci mai bine. Eu știu cine este această persoană. Este a